Salut! Mă numesc Curtis Huboș și fac parte din echipa magazinului de instrumente e-music. În acest video o să prezentăm noile instrumente în magazinul nostru, gitarele deosebite Manuel Rodriguez. Aceste instrumente sunt fabricate în Spania, atât modelele pentru începători, cât și pentru profesioniști. Pot fi folosite în muzică clasică, dar și în muzică flamenco. În ambele stiluri corespund așteptărilor la maxim. Momentan avem 5 modele pe stoc: Ecologia, Tradition, Superior, Academia și Magistral. Modelele Magistral pot fi realizate cu un top din cedru roșu sau molit european. Spatele și părțile laterale se poate realiza din rosewood indian, din nuc sau din mahon. Gâtul este făcut din cedru și abanos. Tastiera este fabricată tot din abanos. Călușul și pragusul sunt făcute din oase și șlefuite manual. Instrumentele sunt mai speciale și datorită rozetei și elementelor decorative făcute din lemn. În fabrică sunt dotate cu corzi Hanabak și cu suport pentru braț. Pentru o descriere mai detaliată, vizitează pagina elinunțemusic.ro sau vină în magazinul nostru.